Sunt gelos. Știu că nu e frumos. Știu că nu-i de folos și cu toate astea sunt gelos. Sunt gelos când fac baie, când râșnesc cafeaua, când mă întorc prin ploaie de la serviciu, când ascult vreun disc cu Baniciu. Sunt gelos când mă pieptesc și când îmi trag pantalonii, când apar la TV, când privesc pietonii ce se holbează la BCU, când văd damele din fața hotelului București care nu spun nu și se duc cu băieții dacă primesc marafeții. Îmi pare rău, dragoste, așa sunt, nu pot fi altfel. Nu mă pot stăpâni să nu te văd la altul în brațe. Nu pot să-mi stăpânesc chinul ăsta interior, să nu-ți fac reproșuri când vii târziu. Mi-e frică atunci când ești prea vesel și mă apucă dracii când te văd amărâtă și mă gândesc: hai, acum a făcut-o. Hai, a făcut-o. E clar. Sunt gelos. Știu că nu e frumos. Știu că sunt de hidos și cu toate astea sunt gelos. Sunt gelos când mă duc la dentist, când vorbește la actualități vreun iredentist. Sunt gelos când facem dragoste și când dorm. Sunt gelos. Enorm. Mă gândesc că se știe și că amicii mă privesc cu milă. Încerc să te fac să te trădezi prin metode subtile, fac pe liberalul în probleme sexuale, te privesc în ochi. Te rog să nu mă minți, stau îmbufnat câte o dimineață întreagă și nu mai sunt eu însumi. Nu mai sunt eu însumi, dragoste. Sunt gelos când bat la mașină, sunt gelos când îl citesc pe mușină. Sunt un idiot de gelos când în cundera tot se culcă cu toate. Și când în decor Ioana Bulcă recită ceva. Sunt gelos când tai un calup de halva. Gelos când ud florile, când strănut, bănuiala asta mă strânge de gât. Scenariile mă nebunesc, posibilitățile, probabilitățile mă aiuresc și sunt gelos când mănânc și mușc unghiile și mă foiesc și plâng. Îmi pare rău, dragoste. Asta e. Să ne iubim, Sheramu. Să ne iubim toujours, că mâine vom fi pradă inundațiilor, surpărilor de teren, bețiilor crâncene, că mâine un ier cu labe de păianjen de fân îți va umbla în cărlionții de flori ai coafurii, săpăcindu-te, ambetându-te. Să fim tandri, băigui poligonul cățelul, lipindu-și irișii de șoldurile voluptoase ale autobazei Filaret. Să fim tandri, singurătatea mea, ciripi indicatorul de sens giratoriu. Să fim tandri, m-a zis o muscă. Primăvara ne mângâia depășind uneori limitele maternității sau prieteniei nevinovate, arătându-și provocatorii sâni reci sub geaca ei de turcoaz șerpelit. Ai încredere în mine, gânguri flora intestinală, întinzându-se voluptos în brațele curoazei, care purta în acea seară un costum simplu, cambrat, tineresc. Mai rămâi, șopti lustra către o scamă de pe covor. Nu vrei să te urci la mine? Bem ceva? Ascultăm muzică? Îți arăt biblioteca? Nu vrei să rămâi în noaptea asta la mine? Să ne ținem de mână, să ne iubim, să ne amăm, să creștem și să ne mulțim, cântau tergarurile și velurul. Să facem chestia aia, gâfâiau frizeriile. Dă-mi un pupic, se ruga anabolismul de catabolism. Crudelo, nu mă mai chinui, rângea maxilarul către maxilar. Primăvara privește galbenă prin stratosferă, gâdilată de ozon și de ioni. Să ne cunoaștem mai bine, melcule, zice. Să ne îmbrățișăm, depoule, hărțuito, tomberonule. Iar noi,
La țâșnitoarea din capătul alei Alexandru ne stropeam unul pe altul cu apă, chiar lângă policlinică. Și până și copacii miroseau a dentist.